Walt Disney, numele care a devenit sinonim cu magia și lumea desenelor animate, nu a fost întotdeauna privit ca un talent de neegalat. De fapt, povestea începe într-un mod cu totul neașteptat. Un tânăr cu aspirații mari, care ajunge să fie concediat pentru că ei se spunea că nu are talent la desen. Este greu de crezut că fondatorul uneia dintre cele mai de succes companii de animație din lume a trecut printr-un asemenea eșec umilitor. Dar cum a reușit să depășească acest obstacol și să schimbe pentru totdeauna lumea divertismentului? În tinerețe, Walt Disney a avut multe slujbe mărunte pentru a se întreține și a-și urmări visul de a deveni animator. Una dintre aceste slujbe a fost la un ziar, unde a fost angajat să creeze ilustrații. Povestea spune că editorul său, nemulțumit de calitatea desenelor sale și de lipsa de idei originale, l-a concediat. "Nu ai destulă imaginație și talent pentru a face desenele să prindă viață," ar fi spus editorul. Un mesaj descurajator pentru orice tânăr aspirant. Această respingere nu a fost singurul moment în care Walt Disney s-a confruntat cu eșecul. După ce a fost concediat, a încercat să își deschidă propria companie de animație, Laugh-O-Gram Studios, care, din păcate, a dat faliment în doar câțiva ani. Cu toate acestea, eșecurile nu au făcut decât să îl întărească și să îl motiveze. Disney avea o trăsătură esențială care l-a diferențiat de ceilalți. O hotărâre feroce de a-și urma visul, indiferent de câte ori a fost respins. După falimentul companiei Laugh-O-Gram, Disney s-a mutat la Hollywood, unde a înființat studioul Disney Brothers cu fratele său Roy. Aceasta a fost o nouă șansă de a-și dovedi talentul și creativitatea. După câteva proiecte modeste, Disney a dat naștere unei idei care avea să schimbe complet istoria animației. Un șoricel simpatic și optimist numit Mickey Mouse. Mickey nu a fost doar un personaj animat, ci o adevărată sursă de bucurie și speranță pentru milioane de oameni. Însă succesul nu a venit fără provocări. Primul film cu sunet, Steamboat Willie, a fost un risc imens, dar a devenit un hit și i-a câștigat lui Disney aprecierea publicului. Povestea lui Walt Disney ne arată cât de important este să nu renunți la visurile tale, chiar dacă pare că lumea întreagă îți este împotrivă. Mulți oameni s-ar fi oprit după primul eșec sau poate după al doilea. Dar Disney a înțeles că fiecare eșec este o oportunitate de a învăța și de a deveni mai bun. El a transformat lipsa aparentă de talent într-un avantaj, axându-se pe ceea ce îl diferenția: o imaginație nemărginită și dorința de a spune povești care să ajungă la sufletele oamenilor. Walt Disney nu a fost doar un artist, ci și un inovator. El a adus prima animație sincronizată cu sunet, iar ulterior a creat primul lungmetraj animat din istorie, Albă ca zăpada și cei 7 pitici, într-un moment în care toată lumea considera că un astfel de proiect este imposibil de realizat. Mulți dintre colegii săi din domeniu au râs de el și i-au spus că nimeni nu va fi interesat să urmărească un film animat de lungă durată.
Însă, succesul fulminant al peliculei l-a propulsat pe Disney pe culmile succesului, dovedind că viziunea și curajul de a-și urma ideile sunt mai importante decât talentul perceput de alții. Walt Disney a continuat să viseze măreț. După succesul animațiilor sale, a dorit să creeze un loc unde familiile să se poată bucura împreună de personajele și poveștile sale. Astfel a apărut ideea de Disneyland, un concept complet revoluționar la acea vreme. Mulți au spus că un parc tematic de asemenea amploare nu va funcționa, dar Disney a fost convins că oamenii vor îndrăgi ideea. În 1955, Disneyland și-a deschis porțile, iar succesul a fost instantaneu, devenind un simbol al bucuriei și al imaginației pentru milioane de vizitatori. Astăzi, compania Disney este un gigant al industriei divertismentului, iar moștenirea lăsată de Walt Disney trăiește prin personajele, poveștile și parcurile tematice care continuă să încânte oameni din întreaga lume. Este uimitor să ne gândim că un om care a fost dat afară pentru că nu avea talent a reușit să creeze un imperiu construit pe ideea de a aduce zâmbete și speranță oamenilor. Povestea lui Walt Disney ne învață o lecție prețioasă. Eșecurile fac parte din drumul către succes. Uneori, ceea ce alții consideră a fi o lipsă de talent poate fi, de fapt, un punct de plecare către o reinventare personală. În fața fiecarei provocări, Disney a ales să vadă oportunitățile și să își urmeze visul. Asta face diferența între cei care renunță și cei care reușesc. Walt Disney obișnuia să spună: "Totul a început cu un șoricel." Dar în spatele acestui șoricel se află mai mult decât o simplă poveste animată. Se află povestea unui om care a refuzat să fie definit de eșecurile sale și care a demonstrat că adevăratul talent nu este neapărat abilitatea de a desena perfect, ci capacitatea de a visa, de a crede și de a transforma imposibilul în posibil. Povestea lui Walt Disney este o sursă de inspirație pentru toți cei care au avut vreodată îndoieli despre abilitățile lor. Ea ne arată că nu contează câte obstacole întâlnești, ci cum alegi să le depășești. La fel cum Disney a transformat criticile în combustibil pentru succesul său, fiecare dintre noi poate folosi momentele dificile ca trepte către atingerea propriului potențial.